Bă, o să... O să fiu sincer cu voi, nici nu știu cum căcat să încep. În seara asta am aflat că fratele nostru Gigi, povești de 2 lei, a plecat dintre noi. Eu am pierdut un prieten și voi o legendă a poveștilor, că altceva nu accept. Și vin cu acest clip de căcat pentru că, fraților, am o mare rugăminte la voi. Nu v-am cerut niciodată nimic, dar vă rog din suflet, în următoarele luni, intrați pe canalul lui, Povești de 2 lei, când sunteți la muncă, la învățat. Nu trebuie să ascultați, doar să meargă clipurile. Ele sunt monetizate și banii se vor duce către familia lui. Orice view contează de data asta. Nu știu, sunteți acasă, nu aveți treabă, pe telefon, pe laptop, pe orice. Lăsați un clip să ruleze. Haideți să ne mobilizăm ultima dată pentru că el era un suflet fabulos, vă jur. Mă bucur nespus că am avut onoarea să-l cunosc, să fim colegi de breazlă. A petrecut ore întregi în edituri, ore în care am văzut cât investea în cadrele lui unice, mai ales pe strada lui, în fiecare idee, în fiecare detaliu, totul pentru a aduce un zâmbet, să râdem, să ne simțim bine, până și numele era ironic, Povești de 2 lei, dar erau povești de milioane, vă jur. Și de aceea, încă o dată, fac apel la voi, vă rog din suflet, intrați pe canalul lui, haideți să-i susținem familia și să-i onorăm munca. Nu știu, a ridicat ștacheta, vreți să vă mint, a inspirat mulți creatori la început de drum, nu știu, băi, nu o să te uit niciodată, frate, mereu mă bucur că te-am cunoscut și tu mereu ai avut cuvânt, nu știu, e o raritate în ziua de azi și nu ți l-ai încălcat niciodată. Asta m-a frapat cel mai mult la tine. Și nu știu, fraților, dincolo de orice, da, că mai avea povești, că... era un om bun, nu știu cum să vă spun, era... Nu. Oricum, comunitatea chiar poate să facă o diferență în astfel de momente. N-am cuvinte. Sincere condoleanțe familiei și apropiaților și drum lin, frate.